De ce ar trebui biserica să vorbească mai direct și mai mult acum în online? Odată cred că avem cea mai nobilă chemare din lumea asta. Adică avem un mesaj pe care nu-l putem, cum am spus și mărturia mea când mi-am făcut temele de acasă și am ajuns la concluzie, mi-am dat seama că nimic nu se compară cu Evanghelia lui Hristos și în mediul online sunt foarte mulți oameni care au probleme emoționale, au probleme de tot felul și unii și le spun alții stau doar acolo ascunși și urmăresc pe alții. Și atunci noi venind să spunem Evanghelia, eu mereu am spus, dacă biserica nu își face partea, adică de a se prezenta, eu lucrez pe designer. Și branding. Și un aspect în branding este că dacă tu nu-ți faci brandingul, ți-l va face altcineva. Dacă biserica nu se pregătește, dacă biserica nu știe să se prezinte, o să fie prezentată de alții. O să facă altcineva reclamă. Și dacă ne uităm la televiziuni doar, când un pic se întâmplă o chestie așa foarte izolată, da, dar o iau și o fac, asta e biserica, oameni buni, la asta merg oamenii la biserică. Și generalizează. Și te uiți și te gândești, nu e adevărat, că biserica mea e așa, dar unde o vede cineva pe biserica ta? O pot eu vedea? Pot eu să văd ce face biserica ta? Nu. Pe de altă parte e și aspectul ăla, ce face stânga să nu știe, ce face dreapta și așa mai departe, pe care se citează mereu. Și într-adevăr sunt oameni care profită și fac bani din chestiile astea și știu să se laude și așa mai departe. Acum nu putem să, Domnul știe inima tuturor, dar ce putem noi face este că atât cât Dumnezeu ne-a pus să facem cu excelență, da, dacă faci un clip și Petrică poate să vorbească mai mult de partea asta, să-l faci să fie fain, să te gândești la fiecare aspect și prin asta îl propovedești pe Iisus.